făcut. Să știi și mie papă. Să mă descarc. Da, așa. Uite aici, așa ții, da? Uite, așa ții. Da? Da. Mojo! Aia s-a dereglat, ce ai făcut? Nu am făcut nimic eu. Mojo! Mâini! Mâini, ia arată! Hai sus! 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 Sus am zis! Sus! Bravo! Bravo! Mâini! Mâini sus! Mâini sus! Sus! Bravo! Mojo! Sus! Sus, băiatul! Sus! Sus! Mâini, ia arată! Mâini sus! Sus! Sus, fata! Sus! Sus! Mâini sus! Sus! Sus, fata! Bravo! Mojo! Bela, sus! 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 Sus, băiatul! Bravo! Bravo! Sus, Bela! Sus! Sus, Bela! Bela! Sus! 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 Bravo! Sus, Bela! Bela, sus! Bela! Sus, tati! Sus! Hai, fata, sus! Mojo, sus! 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 Sus, băiatul! Sus! Mojo, sus! Sus! Bravo! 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 Sus! Sus! Mojo! Bela, sus! Bela, sus! Bravo! Bravo! Sus! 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 Ia! Bravo! Sus! Sus! Hai! Sus! Sus! Mojo! Sus! Nu, nu, nu-i voie! Sus! Bravo! Gata!